Rusia dă semne din ce în ce mai tare de epuizare economică și militară în Ucraina. Comandantul batalionului Vostok, Alexander Hodorkovski, a sugerat că Rusia ar trebui să înghețe războiul din Ucraina de-a lungul liniilor de front actuale, reintroducând o narațiune care era în mare parte latentă de la rebeliunea armată a grupării Wagner condusă de Evgeni Prigojin. Hodorkovski a declarat că Rusia nu va putea învinge Ucraina militar pe termen scurt și că Rusia este puțin probabil să ocupe cu ușurință alte orașe ucrainene, reluând comentariile făcute de Prigojin în aprilie 2023. Hodorkovski a concluzionat că Rusia va trebui probabil să ajungă la un armistițiu și că Rusia ar putea intra într-o fază nici de pace, nici de război cu Ucraina. Acesta a sugerat că Ucraina ar fi suficient de slăbită în această stare de conflict înghețat și că Rusia ar putea exercita mai multă influență asupra Ucrainei într-o astfel de situație decât poate în prezent în timpul operațiunii militare speciale. Eseul lui Prigojin de data de 14 aprilie sugera că Rusia îngheață războiul din Ucraina pentru a stabili condiții optime pentru o victorie viitoare fără negocieri. Surse ruse au susținut periodic că o facțiune a Kremlinului este interesată să înghețe războiul de-a lungul liniilor actuale de front din motive similare, precum și din cauza preocupărilor legate de stabilitatea politică internă și de consecințele economice ale războiului. Discuțiile despre această narațiune s-au diminuat odată cu tăcerea relativă a lui Prigojin după rebeliunea grupării Wagner din data de 24 iunie și arestarea ultranaționalistului înflăcărat Igor Girkin, care a cerut în mod obișnuit Kremlinului să reziste facțiunii care urmărește să înghețe războiul. Hodorkovski poate reintroduce narațiunea în spațiul informațional rusesc în numele facțiunii despre care se presupune că este interesată de înghețarea războiului, deși Hodorkovski are probabil o influență limitată asupra conducerii ruse în sine. Hodorkovski comandă forțele de apărare în zona de frontieră a regiunii Donetsk-Zaporozhye, iar comentariile sale despre înghețarea războiului urmează eliberării ucrainene a Urojaine pe 16 august, sugerând că recentele progrese ucrainene ar putea slăbi semnificativ încrederea în apărarea rusă de-a lungul frontului mai larg din sudul Ucrainei. Hodorkovski a evidențiat anterior preocupările cu privire la apărarea rusă în zona de frontieră a regiunii Donetsk-Zaporozhye, în special legate de slabele capacități de contrabaterie rusă, pierderile grele rusești, forțele ruse epuizate și lipsa rezervelor. Ziua 541 a războiului din Ucraina. Recentele progrese ucrainene în apropierea micilor așezări din zona de graniță a regiunii Donetsk-Zaporozhye și vestul oblastului Zaporozhye sunt probabil semnificative din punct de vedere tactic din cauza structurii liniilor defensive rusești. Colonelul ucrainean Petro Cernic a declarat la 15 august că linia defensivă rusă în 3 eșaloane din sudul Ucrainei este compusă dintr-o primă linie de câmpuri minate care se întinde la câțiva kilometri adâncime, o a doua linie cu concentrații de artilerie, echipamente și personal și o a treia linie de poziții din spate menite să păstreze resursele. Recentele progrese ucrainene la nord și nord-est de Robotine, în vestul Zaporozhye, ar putea permite forțelor ucrainene să înceapă să opereze în zonele de dincolo de cele mai dense câmpuri minate. Dacă zonele din jurul celei de-a doua linii de apărare a Rusiei sunt minate mai puțin, atunci ele ar putea fi probabil mai propice pentru câștiguri mai rapide ucrainene. Forțele ruse au dedicat efort, resurse și personal semnificativ pentru a deține așezări precum Robotine și Urozaine și, prin urmare, progresele recente ale Ucrainei în aceste zone reflectă probabil o degradare mai largă a apărării forțelor ruse.
Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că forțele ruse nu au rezerve operaționale semnificative, iar efortul intens al Rusiei de a menține aceste așezări în loc să-și retragă forțele înseamnă că forțele ucrainene probabil au trebuit să degradeze complet unitățile rusești înainte de a avansa. Institutul pentru Studiul Războiului a observat recent că forțele ruse efectuează redistribuiri laterale ale Divizia a 7-a Gărzilor Aeropurtate din regiunea Herson și, posibil, din zona de frontieră din regiunea Donetsk-Zaporozhye în zona Robotine, sugerând în continuare că progresele recente ucrainene au degradat semnificativ forțele rusești care au apărat vestul regiunii Zaporozhye fără rotație de la începutul contraofensivei ucrainene. Lipsa rezervelor operaționale rusești înseamnă că forțele ruse vor trebui să consolideze anumite zone ale frontului în detrimentul altora, probabil slăbind liniile defensive ruse, în general și oferind forțelor ucrainene oportunități de exploatare. Plângerea recentă a lui Hodorkovski că comandamentul rus nu a reușit să trimită întăriri pentru a asigura forțele ruse epuizate care apăr Urojaine poate indica faptul că comandamentul rus face deja alegeri dificile cu privire la sectoarele pe care să le acorde prioritate pe măsură ce forțele ucrainene avansează. Forțele ruse par din ce în ce mai probabil să fie nevoite să se retragă în poziții defensive pregătite secundare, fără un sprijin semnificativ în cazul unei descoperiri ucrainene, iar degradarea în continuare a forțelor ruse creează oportunități ca orice descoperire ucraineană să fie potențial semnificativă din punct de vedere operațional. Aparenta scădere a încrederii lui Hodorkovski în apărarea rusă din sudul Ucrainei poate indica faptul că el crede că progresele recente au făcut o descoperire ucraineană mai probabilă. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe data de 17 august și au avansat în apropiere de Bahmut și în vestul regiunii Zaporozhye. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcțiile Bahmut, Berediansk și Melitopol. Imaginile geolocalizate publicate pe 16 august indică faptul că forțele ucrainene au înregistrat câștiguri în sudul Klishchiivka. Imaginile suplimentare geolocalizate publicate pe data de 14 august indică faptul că forțele ucrainene au avansat la sud-vest de Novopokrovska, care este la 16 km sud-est de Orihiv. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au doborât 2 elicoptere de atac rusești Ka-52 pe data de 17 august. Surse militare ucrainene și imaginile geolocalizate postate pe 17 august indică faptul că forțele ucrainene au doborât un elicopter rusesc Ka-52 lângă Robotine, în vestul regiunii Zaporozhye. Comandantul forțelor aeriene ucrainene Mykola Oleșciuc a declarat că unitățile ucrainene de apărare aeriană au doborât un alt elicopter rusesc Ka-52 în direcția Bahmut. Distrugerea a 2 elicoptere rusești Ka-52 în aceeași zi ar putea indica faptul că operațiunile prelungite ale aviației rusești fără odihnă pot degrada grupul limitat de piloți ai Rusiei. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.